Frumoși mei pești, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna septembrie. Etalare valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent și Venus în pești sau Venus în pești. Încep să se agite cărțile în ceea ce vă privește. Mai amestecăm un pic și vedem. Scoatem 3 cărți să vedem primele 3 mesaje pentru pești. Fă pasul, ți se spune. Libertate, wow, și oglinjoară. La capătul cărților avem protecție. Dragii mei, pentru unii dintre voi poate că treceți printr-o, hai să spunem așa, o perioadă mai greoaie, o perioadă în care la orice pas parcă vă simțiți amenințați. Nu este o stare emoțională sau o energie confortabilă, să spunem așa. Nu știu dacă e neapărat vorba despre amenințare, că există amenințare reală sau este doar nu știu, în imaginația ta, da. Ți se spune să faci pasul către a te elibera. A te elibera de ce? De frici. Aici, când vedem un animal sălbatic, da? Ce simțim? Hai să ne imaginăm. Dacă te-ai întâlnit cu o pumă, cum e cazul ăsta, da? Sau jaguar, nu știu ce e ăsta. Pumă pare a fi. Dacă te-ai întâlnit cu o pumă, ce ai simțit? Pentru că normal că simți pericol, nu? Frică, mare frică, panică. Dacă tu ești într-o stare de panică în momentul de față, ți se spune să faci primul pas către a te elibera de acea frică. Cum te eliberezi de frici? Aici cu oglinzile, dragi mei, cine încearcă să-ți inducă frică? Pentru că poate fi asta. Sau de ce te lași tu? Influențat de alții și ți intră panica. Te lași influențat poate de ce îți spune lumea sau de ce, nu știu, argumentele lor, realitățile lor. Aici e vorba despre oglinzi. Peștii, să nu uităm că este o zodie care e foarte capabilă să citească, să vadă nevăzutul, da? Să vadă în spatele în spatele realității și să vadă ceea ce alții nu văd. Vorbim despre energii extrem de intuitive. Așadar, cine încearcă să te bage în panică într-un fel sau altul? Ieși de acolo. Pleacă de lângă persoanele care doar asta încearcă să facă cu tine, să te bage în ceață, să te panicheze. Protejează-te de persoanele astea. Încearcă să vezi și binele și răul din persoane, pentru că poate unii dintre voi sunteți pe polaritatea aia de toată lumea e, nu știu, habar n-am, văd doar frumosul din persoane, însă refuz să văd că sunt și negri pe dinăuntru, da? Și atunci cădem în plasa acestor persoane, da? Cădem victimele lor. Eliberează-te de aceste lucruri, ți se spune. Poate ar trebui să te privești mai mult în oglindă pe tine, să vezi ce te sperie pe tine cu adevărat, nu ce te sperie că zice lumea că trebuie să te sperie. Wow! Foarte tare pe unde merg mesajele la voi. Dacă tu trăiești o situație periculoasă, adică există riscuri în viața ta, să ai, nu știu, poate ai o relație toxică sau cu un partener periculos. Aici, dragii mei, fă pasul și eliberează-te, pleacă de acolo. Despre asta e vorba. Eu am mai văzut asta la pești în trecut. Nu știu dacă încă se insistă pe aceeași poveste. Mai departe. Alte mesaje. 4 de bâte. Wow! Foarte tare mesajul la aceste cărți. 4 de bâte în acest oracol spune așa.
Familie este aceea care te face să te simți mai sigur și confortabil fiind tu însuți. Dacă aici e vorba despre faptul că cineva de pe lângă tine, familia ta sau unii membri ai familiei, prieteni și așa mai departe, parteneri de viață, îți creează o senzație de disconfort, de panică, de frică, dragii mei, fugiți cât puteți mai repede de acolo. Pentru că aici se accentuează ideea că familia este aceea care te face să te simți sigur și confortabil, nu aceea care îți provoacă frici și alte chestii, da? Wow, foarte relevant la voi. Spânzuratul. Învață să te simți confortabil, să stai nemișcat, ori de câte ori este necesar. Învață să te simți confortabil. Poate că ar trebui să înveți să te simți confortabil cu gândul la eliberare, la libertate. Încearcă să îți imaginezi că voi ați o imaginație extrem de bogată. Încearcă să-ți imaginezi cum te-ai simți dacă te-ai eliberat din contextul ăsta prin care treci în momentul de față. Stai nemișcat și gândește-te, pentru că spânzuratul este o energie care ne face să fim, hai să spunem așa, să ajungem la o iluminare, să ne iluminăm, să înțelegem ceva cu adevărat. Meditează un pic asupra situației prin care treci, asupra persoanelor care te fac să te simți inconfortabil și vezi după aia la ce concluzie ajungi, că vei ajunge la o concluzie. Avem regina de monede, wow, un alt mesaj minunat aici. Minunat în sensul că este foarte revelator pentru voi. Nu este nevoie să te sacrifici, poți avea totul. Zodia peștilor tinde foarte mult, anumite persoane din zodia peștilor tind foarte mult să se sacrifice sau să-și sacrifice viața. Când spunem zodia peștilor, casa 12 a Neptun, vorbim egal sacrificiu sau mântuitor sau, nu știu, este arhetipul lui Isus. Nu trebuie să vă sacrificați viața pentru nimeni și pentru nimic, dragii mei, atâta timp cât ceea ce vi se oferă este panică, frică, nu sunteți acceptați așa cum sunteți voi, da? Deci aici e vorba despre pune mâna și meditează un pic și vezi ce rol au aceste sacrificii pe care tu le faci. Și insist să spun că aici ți se spune, privește-te un pic mai mult în oglindă. Uite-te la tine și scrie pe hârtie cum te vezi în momentul de față. Cum te vezi pe tine? Ce părere ai despre tine în momentul de față? Da. Avem Marele Preot la capătul cărților. Marele Preot spune așa: tradiția este importantă, dar nu trebuie să fie totul. Pentru unii dintre voi este foarte relevant acest mesaj, nu trebuie să-l mai traduc. Are legătură cu faptul că unii dintre voi acceptați orice din partea familiei, din partea celuilalt sau a persoanelor pe care voi le considerați ca fiind parte din familia voastră. Vă sacrificați și acceptați orice doar ca să fie bine sau orice pentru că așa ați văzut în familia voastră, da? Da. Mai evaluați un pic aici cu spânzuratul. Hai să vedem îngerii iubirii. Deschideți mintea. Dragii mei, lasă-ți prietenii să te ajute. Și încredere, foarte tare. Avem atracție la capătul cărților. Pentru cei care aveți o relație, voi trebuie să vă
Voi trebuie să conștientizați ceva despre partenerul de viață. Acum, când vorbim despre cei care au relații, se poate citi viceversa. Țineți cont, vă rog, de acest aspect, pentru că aceste mesaje se pot referi atât la tine cât și la partenerul de viață. Care este, în primul și în primul rând, care este realitatea relației voastre? De-aia ți se cere să te deschizi la minte și să vezi cu adevărat, da, să te deschizi din punct de vedere mental și să vezi cu adevărat care este realitatea poveștii tale, da, de dragoste, relației tale. Lasă-ți prietenii să te ajute, vorbește cu persoanele de încredere, însă să nu rămână doar la nivel de vorbe. Aici e vorba despre faptul că tu trebuie să ai discuții cu anumite persoane în care ai încredere despre relația sau despre partenerul tău de viață, ținând cont ca sfaturile pe care le primești de la aceste persoane să-ți întărească încrederea în tine. Da? Adică e ca și cum eu trebuie să cred în mine că pot să ies din relația asta în cazul în care este o relație toxică sau cu o persoană periculoasă. Trebuie să încep să am încredere în mine, să cred că merit mult mai mult pentru că m-am sacrificat foarte mult în această relație sau am făcut multe pentru relația mea. Da? Merit să fiu văzut într-un fel sau altul și nu doar așa încolțit tot timpul, da? Deci aici e vorba despre o încolțire. Unii dintre voi sunteți ținuți așa cumva, nu știu, nu e ok relația voastră deloc. Avem acest mesaj al atracției. Eu nu știu dacă este vorba despre faptul că inclusiv te atrage terenul ăsta periculos. Poate că din punct de vedere emoțional nu ești ok în relația ta, însă are un ceva care totuși te ține acolo. Dacă și voi sunteți masochiști, nu știu ce să zic, am mai văzut acest mesaj de masochism la alte zodii. Nu știu dacă e vorba despre, băi, e nașpa rău relația mea, dar totuși ceva mă ațâță să stau aici, da. Nu știu ce să zic, e interesant, voi știți. Pentru cei singuri, poate că unii dintre voi există o persoană către care vă simțiți atrași sau poate altcineva se simte atras de voi. Și la voi aici e vorba despre, nu știu dacă există chestia cu familia mea, nu-l place pe respectivul sau nu-l place pe respectiva, poate fi. Și țin foarte mult cont de ce zice mama și tata. Aici e ca și cum deschideți mintea. Dacă tu simți, poate că pentru unii dintre voi familia nu e de acord pentru că e o persoană periculoasă. Acum periculos, habar n-am ce poate să însemne pentru fiecare dintre noi. Pentru mine periculos, de exemplu, înseamnă, nu știu, să fie traficant, de exemplu, sau ce știu eu, da? Sau să știu că are un trecut violent, da? De violență în care atunci da, sau să văd că e bețiv sau nu știu, habar n-am. Eu spun din punctul meu de vedere ce înseamnă periculos pentru mine, da? Sau e posesiv, e gelos, e nebun cu capul, adică astea sunt, poate că are anumite chestii de genul ăsta și tu nu le vezi, da? Și te pasionează, te atrage pericolul din această persoană și familia nu este de acord. Aici e vorba despre, ok, trezește-te un pic, deschideți mintea, da? Și vezi cu adevărat dacă tu poți să ai încredere sau nu în această persoană. Lasă-ți și prietenii să te ajute, vorbește cu lumea, pentru că aici e vorba despre vine să spun pune-te în oglindă, în imaginar, vorbind, din punct de vedere al imaginației, pune-te în oglindă pe tine și pe celălalt și vezi dacă pupați între voi. Pentru că aici unul e alb și unul e negru, e ca și cum tu va trebui să faci foarte mari sacrificii să poți să ai încredere în persoana asta. Că într-adevăr puteți să faceți, nu știu, să construiți o relație sănătoasă.
Așa că, ce să zic, nu știu, e cu skepsis la cei singuri. Poate ar trebui să ții cont. Voi ar trebui să țineți cont, probabil, dacă vorbim despre o persoană periculoasă, da? Dacă nu vorbim despre o persoană periculoasă și se uite doar așa că familia nu este de acord pentru că, ce știu eu, care sunt cele mai recente motive pentru care părinții nu sunt de acord cu un partener, pentru că nu are bani, pentru că nu are studii, pentru că are copii, în cazul în care există varianta. Aici vorbim despre, ok, câți ani ai tu? Adică, na, uite-te puțin la tine în oglindă și zici, domne, dar eu stai puțin, mă conduce pe mine mama și pe tata acum că am 30 de ani sau 40 sau 50, Doamne ferește. Puțin rușinic așa. Zic, deschideți mintea că nu mai ai de ce să te iei după mama, tata, tradiție, ce o zice lumea și chestii de-astea. Tu până și evaluează, vorbește cu prietenii tăi și dacă tu într-adevăr, domne, pentru tine persoana asta ție îți dă încredere și te simți atras și tu crezi că o să fie ok între voi, alegerea ta, fă pasul, eliberează-te de toate porcăriile astea de ce zice mama, tata, vecinul și așa mai departe și bârfele. Cam asta e. În cazul în care nu există un pericol real cu această persoană, da? Poate că aici tu ar trebui să te protejezi de să-ți închizi urechile la bârfele care vor fi în jurul tău, pentru că lumea oricum vorbește mult prost și fără rost. Alte mesaje. Oceanul, avem aici distanțe și călătorii, dragii mei. Pentru unii dintre voi poate că ori sunteți la distanță aici, o relație la distanță, ori trebuie să puneți o distanță, ori trebuie să faceți o călătorie cu persoana asta. Aici are legătură cu distanțele. Avem Gazela, care vorbește despre schimbări și puritate. Aici e ca și cum trebuie să făcute niște schimbări, dar schimbări din astea așa de purificare, ca și cum scap de, ca șarpele, nu? Scap de pielea veche și impun o piele nouă. Tu trebuie să faci aici niște schimbări în ceea ce te privește. Poate aceste schimbări au legătură cu această distanță. Distanță nu neapărat în kilometri, ce poate fi distanțare emoțională. Distanțează-te de cei care te manipulează, te înfricoșează sau, nu știu, bagă panica aia despre care vorbeam în tine, ca să poți să faci ce-ți dorești. Avem, niciodată nu-mi iese că văd aici în spaniolă cuvântul și rechini, putere și supraviețuire. Dragii mei, aici acum, pentru cei care aveți atracție față de persoana asta periculoasă sau trăiți lângă o persoană violentă sau periculoasă, aici mesajul este că dacă voi puneți distanță între voi, să nu știe unde vă duceți sau așa și vă schimbați, nu știu, în România nu știu dacă există varianta asta nu știu dacă e legea așa. Aici în Spania poți să-ți schimbi identitatea, de exemplu, sau mă rog să-ți schimbi numele în cazul în care tu ești în pericol. Aici dacă vorbim despre, nu știu, vreun, de ăsta cum se numește, vreo persoană, nu-mi iese acum cuvântul, periculoasă, cu foarte multă putere, cu foarte mulți bani, cu foarte multe relații în care, domne, e o chestie de viață și de moarte. Dacă nu plec și mă ascund și îmi schimb identitatea, persoana asta nu o să scap de ea niciodată, da? Sunt în pericol constant. Dacă e vorba despre asta, aici tu poți să faci schimbări într-atât încât, dacă legea în România permite, că nu știu, insist, să-ți schimbi identitatea și să pleci din țară sub alt nume, nu știu, sau să pleci din respectivul oraș, schimbăți lucrul, du-te, fă-ți operație estetică, habar n-am, tot ceea ce pe tine te poate pune sub protecție, da? Acum este o
interpretare extrem de extremistă, dacă vrei, însă aici vorbim despre puterea de supraviețuire și asta mă face să cred că pentru unii dintre voi poate fi vorba despre asta. Ce să zic, aici vi se spune, da, să faceți pasul către a vă elibera. Nu cred că va fi simplu, pentru că na, asta implică foarte mult timp, bani, dar na, wow, avem vrăjitoaia aici, magie și blesteme, dragii mei. Unii dintre voi sunteți băgați în ceva necurat. Ori persoana asta e băgată în ceva necurat, ori persoana asta se ocupă cu farmece, cu alte chestii. Există un pericol real pentru unii dintre voi. Eu știți că nu vorbesc despre vrăjitorie, despre magie, despre farmece, nu-mi place să vorbesc. Eu nu vreau să asociez tarotul cu așa ceva. Pentru mine tarotul înseamnă altceva. Nu l-aș folosi niciodată pentru gen magii sau alte chestii. Nu știu dacă se poate folosi, habar nu am. Însă, unii dintre voi sunteți într-un pericol cu adevărat real. Poate că unora dintre voi vi se spune să plecați la părinți. Da. Acolo nu contează, în cuca măcăii, în vârf de munte, nu contează. Întoarceți-vă acasă, că acolo o să fiți protejați într-un fel sau altul. Poate fi. Pentru alții dintre voi e vorba de a vă pune distanță sau a vă distanța și de a vă îmbărbăta într-un fel sau altul. Voi trebuie să ieșiți dintr-o situație. Voi trebuie să ieșiți dintr-o situație, dintr-o relație. Trebuie să vedeți anumite lucruri cu adevărat. Trebuie să călcați inclusiv peste familie. Unii dintre voi. Atenție la cei care nu aveți aici o legătură cu o persoană periculoasă sau, da, n-aveți nevoie să vă protejați, ci pur și simplu poate trebuie să vă protejați de familie, că vezi, Doamne, familia nu e de acord cu respectiva persoană. Poate exista varianta ca unii dintre voi, dacă nu ieșiți la timp de acolo, da? Luați persoana asta și ziceți, băi, hai să plecăm în lume, departe de ăștia că sunt nebuni la cap și cine știe ce le trăznește prin cap. Aici putem să vorbim de faptul că puteți să faceți o mare schimbare plecând din orașul respectiv, inclusiv din România sau, mă rog, din țara în care sunteți. Plecați, mutați-vă, pentru că așa veți supraviețui. Pentru că aici avem această conotație de vrăjitorie și e posibil ca unii dintre părinții unora dintre voi sau cineva din familia unora dintre voi va recurge inclusiv la a vă face tot felul de legături și prostii ca să nu fiți cu persoana asta. Nu pot să spun altceva. Ideea este ca voi să puteți să supraviețuiți ca parteneri de viață, trebuie să vă luați și să plecați de acolo. Nu pot să zic altceva. Wow! Ca să vă recuperați libertatea și să puteți să vă recuperați de fapt libertatea, trebuie să vedeți ceea ce refuzați să vedeți. Da. Ceea ce refuzați să vedeți e probabil faptul că nu vedeți pericolul. Nu vedeți periculozitatea unora dintre cei care se numesc membri ai familiei. Periculozitatea, nu știu dacă e corect în românește, dar mă rog, mă înțelegeți. Toți suntem praf de stele, spune acest card. Întotdeauna este posibil să rescriem istoria sau povestea și avem meriți, zahăr, nu sare. La capătul cărților, nu mai fugi de tine, într-un fel sau altul. Ți se spune să te întorci la tine. Nu mai da bir cu fugiții. Adică e vorba despre, ok, domne, când a fost momentul în care te-ai părăsit? Sacrificându-te atât de mult pentru restul lumii sau pentru relația asta, pentru familia asta, pentru habar n-am ce sacrificii ai făcut, când a fost ultima oară când tu
ai fost în real contact cu tine. Sau în contact real cu tine. Unii dintre voi poate că trăiți într-o zonă, hai să spunem așa, foarte fictivă din punct de vedere mental, în care spuneți că da, că toți suntem oameni, merităm fiecare a doua șansă sau mai merităm să dăm o șansă sau chiar și ăsta care, nu știu, e periculos, merită să-i mai dau o șansă sau familia care știu că merită să o iert, că e familia mea, bla bla bla, aici toți suntem praf de stele, da, dar în acest context, toți suntem praf de stele, adică toți venim din același loc, toți suntem oameni, toți avem sentimente, toți avem, nu știu, da, suntem foarte asemănători în anumite lucruri, însă nu în acest context insist, pentru că aici văd altceva. Așa că dacă tu trăiești în acest univers paralel în care spui merită să iert, merită să bla bla bla, te înșeli, trezește-te, pentru că poți să vezi, dacă alegi să vezi, bineînțeles, cine este periculosul din această situație, relație. Tu știi și tu poți să schimbi povestea, să rescrii povestea. Doar tu poți să faci schimbări. În momentul în care ești conștient de faptul că meriți să trăiești liniștit, da? Zahăr, nu sare. Când tu conștientizezi că meriți să fii fericit, iubit, respectat, apreciat, nu știu, să te simți confortabil fiind tu însuți în sânul acestei familii, acestei relații, atunci probabil că vei ține cont de tine, în sfârșit. Nu vei mai face atât de multe sacrificii pentru ceilalți. Wow, dragii mei pești, treziți-vă că așa nu e ok. Nu e ok. Da, nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!